salut, dragi iubitori ai preparatelor culinare! Eu sunt Abi, iar voi sunteți oaspeții mei la o nouă rețetă în bucătăria mea. Încerc de fiecare dată să simplific și să scurtez cât pot pregătirea hranei acasă. Așa că am căutat și mi-am adăugat în caietul meu cu rețete preparate care nu au nevoie de multe ingrediente, dar rezultatul să fie unul wow! Pentru ocazia aceasta vin cu ceva dulce care îmi trezește multe amintiri din copilărie și care continuă și astăzi să mă încânte, nu doar pe mine, ci și pe cei dragi ai mei. Este o prăjitură simplă, dar foarte gustoasă și apreciată de toată lumea. Haideți să vedeți de ce avem nevoie! Pentru această rețetă folosim 450 g făină, 200 g unt rece cu 82% grăsime, un ou, 3 linguri zahăr, 2 plicuri zahăr vanilat, 2 linguri smântână, 5 linguri ulei, un plic praf de copt, o lingură esență de vanilie, un praf de sare și 2 borcane cu dulceață de vișine. Punem făina într-un bol mare și untul rece de la frigider. Și amestecăm cu mâna până când obținem un amestec nisipos. Trebuie să desfacem fiecare cubuleț de unt și să-l încorporăm în făină. Acum adăugăm ingredientele uscate: praful de sare, zahărul, praful de copt și zahărul vanilat. Și amestecăm cu lingura. Iar la final adăugăm oul amestecat ușor cu furculița, uleiul, esența de vanilie și smântână. Și frământăm cu mâna. Din acest aluat tăiem aproximativ un sfert pe care îl folosim pentru deasupra. Tot aluatul meu a avut 975 de grame. Am pus deoparte 323 de grame. Partea mică de aluat o punem într-o folie alimentară și o punem la congelator pentru 30 de minute. Iar partea mare de aluat o așezăm într-o tavă pentru cuptor, în care am pus hârtie de copt și este o tavă metalică. Am îmbrăcat puțin și pereții formei cu aluat, pentru ca să nu ne curgă dulceața. Deci întindem puțin mai mult, un pic să urce aluatul și pe pereți. Iar acum punem și tava aceasta la frigider pentru 30 de minute cât stă aluatul celălalt la congelator. Distribuim dulceața de vișine pe toată suprafața. Puteți folosi orice gem sau dulceață vă place vouă. Mie îmi place cel mai mult cu dulceață de vișine. Iar acum, pe răzătoarea cu găuri mari, radem bucata noastră de aluat de la congelator. Facem prăjitura noastră la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius cu ventilație pentru aproximativ 30 de minute sau până se rumenește bine. N-a fost gata nici la mine în 30 de minute, în 35 de minute. Acum na. Depinde. Cred că depinde și la același cuptor de la o zi la alta. Odată se coace mai repede, altă dată mai încet. Și acum trebuie să așteptăm puțin să se răcească, că nu pot nici să o porționez, nici să o scot din tavă.
Prăjiturica noastră s-a răcit, așa că trecem la porționat. Și acum, partea așteptată de toată lumea, în care eu trebuie să vă spun ce a ieșit. Nu este o prăjitură super arătoasă, însă, cum spune fetița mea, este super delicioasă. Foaia este extrem de fragedă și gustul super. Nu rămâne decât să o încercați ca să vă convingeți. Știu că și voi sunteți mereu pe grabă și sper din toată inima ca această rețetă rapidă să vă fie de ajutor și să vă aducă un plus de valoare mesei voastre. Dacă v-a plăcut rețeta de astăzi, atunci dați un like și împărtășiți această bunătate și cu prietenii voștri pe Facebook. Nu uitați că mă puteți urmări și pe Instagram. Dacă vreți să ajutați acest canal să crească, atunci apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificare. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Vă pup cu mare drag și la revedere!